și bine ați revenit pe canalul meu. Astăzi am un clip cu favoritele din ultima perioadă. Cred că, să zic așa, cam ultimele două luni. Nu am mai filmat un clip pentru că am folosit fix aceleași produse pe care o să vi le arăt acum. Unele au revenit, pentru că, ce să vezi, mi-am readus aminte despre ele. Și am început să le folosesc din nou și da, mi-am dat seama că și atunci când le-am introdus în favorite, în continuare o să rămână și au intrat din nou în clip cu favorite, pentru că sunt convinsă că ori mai fost, poate nu acum recent, dar acum poate câteva clipuri bune cu preferate, sigur s-au regăsit acolo. Nu foarte multe, câteva. Am și o hârtie aici în care mă mai uit, scris aici în ordinea în care aș vrea și să le prezint, dar fiind foarte multe, o să încerc să nu mă lungesc cu descrieri prea ample la ele, pentru că tare mie că o să iasă iar un clip foarte, foarte lung și nu vreau treaba asta. Însă mi-am adus aminte că n-am făcut favoritele și am zis că hai să iau acum favoritele din ultima perioadă și cam ce am folosit. O să încep cu produsele pentru păr. Și un produs de care mi-am reamintit este acest ulei de păr de la Phytorelax Professional Hair Care cu nucă de cocos. Eu ăsta mi l-am cumpărat din Italia și l-am folosit multă vreme. Mi-a plăcut foarte, foarte mult. Am început din nou să-l folosesc. Mai am mai puțin de jumătate, undeva, cred că, nu, să zic, pe undeva pe aici mai am din el și am de gând să-l folosesc. Nu și-a schimbat mirosul și culmea și asta are un termen destul de, nu știu, acum nu văd pe unde scrie, are un termen, cred că un an sau doi. Deci, practic, nu știu dacă, nu sunt convinsă că el mai este în termen, doar v-am zis că eu cu produsele pentru păr, dacă nu schimbă mirosul sau textura sau alte nebunii, eu nu schimb, nu le arunc. Doar că mi-am adus în tenție și am zis că hai să-l refolosesc. Îmi place cum arată și cum face părul, lasă foarte lucios, e descălcit. Într-adevăr, merită o notă mare pentru ceea ce face. Miroase și foarte bine. Acum păr nu o să se simtă, mai ales după ce-l usuc, pentru că da, mai vin și cu alte produse și atunci nu rămâne neapărat mirosul lui în păr, însă e un produs foarte bun pentru mine. Și tot pentru păr, de data asta de la Alpha Parf Milano, am acest produs Keratin Therapy. E o cremă care se aplică pe păr înainte de a-ți întinde părul cu placa. Eu iau cam cât un bob de mazăre, frec un pic în palme și aplic în mod normal pe păr, încep pe lungime în general să aplic, mai ales spre lungime și spre vârfuri. Da, bate vântul. Nu știam ce se aude dubios. Am făcut un pic de curent în cameră, am lăsat totul deschis, inclusiv geamul la balcon și se face curent și nu știam ce se aude. În fine. Vă spuneam despre cremă. De fapt, este o cremă pentru descălcirea părului, doar că ea așa se folosește, deși din ce am citit aici. Mă zic că e perfectă și pentru părul deteriorat de căldură. Măi, mie îmi place să o folosesc așa cum am zis, o aplic pe părul, bine, pe părul uscat, a doua zi după spălare, de obicei seara mi-l spăl, a doua zi când mă aranjez și așa că eu mi-ntind părul cu placa, o folosesc înainte și apoi vin cu placa și îl aranjează foarte frumos și îi dă și un luciu, așa, lasă lucios, nici prea, prea, nici foarte, foarte, atâta cât să pară și să se vadă, nu doar să pară, ci să și fie un păr curat. Apoi pentru corp, am acest scrub de la Dermacol, Aroma Ritual, cu ciocolată belgeană și portocale, miroase incredibil. Mai am ceva din el, e ca o, nu știu cum, nici nu știu cu ce să zic, ca o ciocolată topită. De fapt, dacă mă uit bine la ea, mie mi-aduce aminte de ceara aceea clasică cu care se făceau mamele noastre acum 20 de ani. Și cu lingura de lemn, sau nu știu exact ce foloseau. Cred că lingura de lemn. Da, ea cam așa arată acolo, mă duce cu gândul. Este atât de plăcută, e atât de fină în momentul aplicării pe piele, nu zgârie. Mi se pare că exfoliază bine, pentru că simt că, nu neapărat că zgârie, dar se simte că e exfoliant și că își face treaba și că nu-i doar o cremă cu un pic de particule și aia e. Nu, își face foarte, foarte bine treaba, mie îmi place incredibil de mult și am de gând să o recumpăr. Cred că asta și cu cea de la Rituals din gama cu Sakura și cu flori de cireș, astea două sunt preferatele mele. Astea.
Da, încerc în același timp să nici să nu vorbesc prea mult și să nu-mi uit ideile. Nu știu, în ultima perioadă cred că abia aștept oricum să iau o pauză și mai ales abia aștept concediu, că sunt incredibil de obosită. Am avut niște săptămâni absolut terifiante. Am o oboseală extremă, am o grămadă de nopți nedormite, dar în fine. Așa că de asta sper să fiu coerentă cât de cât. Apoi pentru hidratarea pielii de pe corp am folosit de la Nala acest șerbet cu liliac. Atâta de bine miroase, deci mirosit toată seara dacă vă dați cu el, deci nu mai aveți nevoie de nimic altceva. Știu că sunt fete care folosesc parfum înainte de culcare, eu v-am zis, nu folosesc chiar numai de două ori pe săptămână cremă de corp și atunci să nu-mi fie lene, mă străduiesc să nu-mi fie lene, dar în rest nu folosesc parfum înainte de culcare pentru că e sufocant. N-aș putea să mă odihnesc cum trebuie și așa am eu probleme acum cu somnul, de parcă aș avea 100 de ani, dar asta este. Și atunci prefer o cremă de corp. Are un miros destul de puternic de liliac, dar nu mă deranjează, e foarte hidratant, îmi place și textura ei. Intră repede în piele și lasă pielea catifelată, hidratată, se vede că e o piele hidratată și îngrijită. Și m-a ajutat foarte mult, că am avut senzația la un moment dat că și pe genunchi am așa o ușoară senzație de uscăciune, nu știu exact de la ce. Dar acum bine, a dispărut. Probabil a fost o perioadă așa mai, cine știe ce, nu i-o fi priit. Poate și de la un gel de duș, deși în principiu când încep un gel de duș îl folosesc până la capăt și am timp să îmi dau seama între folosiri dacă e de la el sau nu. Dar da, m-a ajutat foarte, foarte mult, miroase foarte bine, v-a zis, ăsta persistă aroma toată seara, de la aplicare până dimineața rezistă, la fel pielea rămâne hidratată. E un produs foarte bun, mi-ar plăcea să găsesc și un miros așa. Așa, apropo de mirosul ei, nu e acel miros care mă duce cu gândul la odorizantele pentru toaletă, pentru că, în general, mirosul ăsta de liliac și de lăcrămioare mi se pare că duce spre odorizantele pentru toaletă. Dar ăsta nu, chiar nu m-a dus deloc cu gândul acolo. Și pentru că a venit vara și nu am apucat să mă duc să mă bronzez deloc și după cum văd eu, până plec în concediu n-am absolut nicio șansă, ceea ce pe mine mă sperie, pentru că o să fiu iară translucidă pe plajă, efectiv, translucidă, aia am zis, efectiv, și mie nu-mi place cuvântul ăsta, da. O să mai scape și mie cuvinte din asta, pentru că, na, ce se face, asta este, l-am și eu în vocabular, încerc să nu-l folosesc prea des, acum se mai întâmplă. Am acest self-tanning foam de la Bondi Scents, Bondi sau Bondi, eu am auzit pronunțându-se de fete din afară că s-ar spune Bondi Scents. Aici la noi văd că toată lumea zice Bondi Scents. Nu știu să vă spun care cum, tendința mea ar fi să zic cum Bondi Scents, că dacă cele care vorbesc limba engleză nu știu ele să pronunțe atunci, doar nu o să știm noi româncele. Bă, nu, acum fiecare zice cum vrea, Bondi, Bondi, în fine, e acel brand australian foarte, foarte popular. Și mi-am luat și eu spuma aceasta de corp vara trecută, încă este în valabilitate, că nu mă joc cu chestia asta, cred că mai are o valabilitate până prin august, cam așa, cam până atunci, îl mai folosesc timp de o lună și după aia renunț la el pentru că nu mă joc cu așa ceva. Însă îmi place la el că, în primul rând, că este sub formă de spumă. Doi la mână se aplică atât de frumos și de ușor cu o mănușă din aceea specială pentru produsele autobronzante. Nu-mi dă senzația aceea de piele, adică nu lasă pielea portocale, nu colorează în portocaliu pielea, nu arăt ca un morcov, ceea ce pentru mine e ideal. Miroase și foarte bine a cocos, e un pic pregnant mirosul ăsta de cocos, poate fi deranjant la un anumit, după o perioadă de timp, dar dacă vă obișnuiți cu el, după aceea nu mai aveți treabă. Și la fel persistă mirosul și nu e neapărat un produs hidratant, însă se simte că e pe piele ceva, se simte că aveți ceva pe piele, dacă produsul, de exemplu, de la Nala, șerbetul acela de la Nala intră în piele și nu mai e nicio treabă, că nu se simte, ăsta se simte, bine, nici nu este o loțiune de corp, este autobronzant. Mie îmi place foarte mult, nu-l folosesc în exces, în special l-am folosit mai mult doar pe picioare. Cred că o să încep să-l folosesc acum și pe tot corpul,
pentru că v-am zis, nu ajung să mă brunzez, nu am avut timp pur și simplu. Asta este, nu am timp. O să plec în concediu, v-am zis, o să fiu translucidă pe plajă, nu că ar fi prima oară când apar așa, dar asta este. Bun, ca și produse pentru îngrijirea tenului, o să încep cu produsul acesta de la L'Oreal, Revitalift, pe care am uitat să vi-l pun, să vi-l arăt în produse terminate. O să-l pun pentru următorul clip, când o să vină, nu știu, oricum mult mai încolo, că momentan o să mai fac, că nu am strânse produse, numai ce am făcut un clip. Eu mai am din el undeva până pe aici, dar nu-l mai pot folosi. Este oxidat, deja și miroase, o să vă și arăt cum arată. Deja este foarte, foarte oxidat. Vă dați seama că nu mai are niciun sens să-l folosesc. Însă mi-a plăcut foarte mult și o să mi-l recumpăr. Pentru că, nu știu, mi-a plăcut de la textura lui, mi-a plăcut cum a lăsat tenul decatifelat, nu știu, pur și simplu parcă aș fi avut o mătase pe ten. Are și acid salicilic în compoziție, bănuiesc că a contribuit și la faptul că nu mi-au mai apărut coșuri așa des, foarte rar am mai avut probleme cu coșurile. Bine, acum și-mi folosesc în perioada asta foarte multe produse pe bază de acizi. Da, v-am zis, eu retinol vara nu folosesc, însă o să folosesc produse exfoliante, chimice și care au substanțe de genul acesta, cum e acidul salicilic, nu știu, cum e alfa-arbutin, bine, acum n-am mai folosit în perioada asta, dar pe acid salicilic merg și pe BHA, pe genul ăsta de produse. Și asta mi-a plăcut, v-am zis, de la textura lui, de la cum s-a simțit pe ten, nu-l lăsa neapărat, oricum întotdeauna vin cu o cremă peste pentru că e un ser. N-am văzut să lase tenul lucios, însă era sănătos, avea un aspect frumos. Un aspect nu nici foarte mat, nu știu, un aspect de ten normal, dacă vreți. Nu, nici lucios, nici pur și simplu un efect normal. Mi-a plăcut foarte mult și v-am zis că o să-l recumpăr. Apoi, știu că vi l-am mai prezentat, pe cel de la Paula's Choice, exfoliantul cu 2% BHA, are doar, cred că doar acid salicilic din ce văd eu, că din ce știu eu, în categoria BHA, este doar acidul salicilic. Acum, dacă mai este vreunul, puteți să-mi spuneți. În momentul de față am un lapsus. Dar, în principiu, cam ăsta este acidul principal. M-am îndrăgostit de produsul ăsta, îmi place foarte mult, o să mi-l cumpăr și în variantă mai mare, nu varianta full size de, nu știu, 300 de mililitri sau nu știu, că 200 sau 300, cred că totuși 200, pentru că aia costă aproape 400 de lei și oricât de bun e produsul, nu vreau să dau asemenea sumă de bani, însă am zis că o să-l cumpăr la, nu știu, la 100 de mililitri, care era undeva la 190 de lei, dacă nu mă înșel. Dacă o să găsesc din nou varianta asta micuță la set, cum am luat-o, cum am găsit când am cumpărat de pe site-ul celor de la Paula's Choice, o să-l cumpăr tot așa, pentru că ține foarte mult și acum am din el, cred că până în toamnă, lejer o să mai am. E un produs foarte bun, simt cum acționează la propriu, deci ăsta chiar simt că mă pișcă un pic, nu ceva deranjant, că nu mă irită, deci n-am văzut să mi se înroșească tenul sau să mi-apară, nu știu, coșulețe sau ce știu eu ce se mai poate întâmpla, nu. Tenul e foarte curat, însă, în schimb, ce am simțit la el și asta, cred că nu am menționat, posibil să fi uitat, la un moment dat, cum îl întind, mă, pur și simplu, până intră în piele, parcă simt cum se duc impuritățile de pe ten, nu știu, coșulețe albe sau orice altceva, dar simt la mână treaba asta. Acum nu știu dacă e în capul meu sau chiar e așa, dar nu-i prima oară când am senzația asta. Și am zis că voiam să vă menționez, cred că în favoritele trecute și pur și simplu am uitat. Și ultimul produs pentru îngrijirea tenului, de fapt ăsta e un produs multifuncțional. De la La Roche-Posay, Cicaplast Bomb B5. Măi, atât ai de bun produsul ăsta, eu pe ten, sincer să fiu, nu-l folosesc, e mult prea hidratant, e mult prea gras și ar fi dezastros cu siguranță. Eu v-am mai povestit că am avut o uscăciune severă în zona maxilarului aici și a plecat și pe gât. Am folosit crema asta și vreau să vă spun că am scăpat. Și adevărul că de vreo un an m-am confruntat cu problema asta, dar n-am dat eu atenție, m-am gândit că o fi și poate de la perioada rece, poate o fi fost un produs pe care l-am folosit și nu mi-a făcut bine și
normal, am realizat probabil chestia asta după ce am terminat. Nu știu să vă spun care a fost cauza, însă produsul ăsta m-a ajutat foarte mult. Apoi, v-am mai povestit că eu bănuiesc că datorită faptului că m-am epilat și mă epilez până și acum cu lamă, nu știu dacă am căpătat o sensibilitate la treaba asta sau la spuma de la balea, habar nu am. Cert este că am niște mâncărimi și niște iritații pe picioare îngrozitoare, mi-am făcut și rând la cât m-am scârpinat și am aplicat produsul ăsta și peste iritații și peste, mâncărimi de, peste mâncărimile de la picioare și m-a ajutat și acolo foarte, foarte mult. De asta am spus că e un produs multifuncțional, pentru că funcționează pe tot ce înseamnă iritație, bănuiesc eu. O să-l mai recumpăr atunci când îl gat, acum na, cum nu mai am nimic, nu-l mai folosesc, chiar numai pe picioare când simt nevoia și trebuie să am mare grijă, pentru că se pare că va trebui să ajung din nou la ceară și oricum o să ajung în continuare, pentru că pentru concediu clar mă duc, că na, nu o să am chef să iau după mine aparat de ras, spumă de ras, vreau să am un bagaj minimalist, strictul necesar, nu vreau să-mi încarc aiurea bagajul, mai ales nici cel de mână, hai că ăla la cală o să fie ok, dar mai ales bagajul de mână. Încerc să iau și chiar numai strictul necesar. Și, da, în fine, vă spuneam de La Roche-Posay, care e o cremă foarte bună, sunt extrem de mulțumită de ea și o voi recumpăra pentru că mă salvează. V-am spus, m-a ajutat foarte mult cu ce am avut aici. Bănuiesc că a fost un soi de dermatită, nu știu dacă îi spune dermatită atopică sau dermatită de contact. Am citit despre ele, niciodată nu țin minte. O să mă, asta, dar clar a fost, cred, o formă de dermatită. Și mă bucur că nu a trebuit să ajung la dermatolog. Chiar mă bucur, pentru că m-a ajutat foarte mult, am zis că dacă nu funcționează nici cu crema asta, asta este, îmi fac programarea și mă duc la dermatolog. Da, bravo, Ioana. Și acum la make-up. Am o grămadă, pentru că, da, sinceră să fiu, mi-e place mai mult make-up-ul decât skincare-ul. Îmi place și îngrijirea tenului, dar v-am zis, eu sunt foarte minimalistă în zona asta. Dacă am un produs care îmi place foarte mult, păi pe el merg. Mai testez, cum am făcut și cu produsul de la Paula's Choice, știi, care va intra în rutina mea. Însă, dacă am produse care îmi plac foarte, foarte mult, eu pe alea merg. Și ați văzut la mine că nu-i cazul să am prea multe. Și acum hai să începem cu make-up-ul. Fondul de ten din ultima perioadă și fondul de ten va intra și în produsele anului 2024, Yves Saint Laurent All Hours. Vi l-am arătat, v-am mai povestit despre el. Sunt mega extra mulțumită. Este aproape fondul de ten perfect pentru mine. Nu știu dacă nu-i chiar se apropie de perfecțiune. Nu mai știu exact ce i-am găsit eu lui. Cred că prețul. Da, asta e ceea ce mă ține cam departe de el. Prețul care este enorm. 330 de lei mi se pare obscen de scump. Dar na, în fine. Cine sunt eu să judec? Eu l-am în nuanța LC1, cea mai deschisă nuanță. Însă are foarte multe nuanțe, o să găsiți la Sephora și sigur o să vă găsiți ceva ce să vi se potrivească, dar v-am zis, așteptați reducerile dacă vreți să vi luați, pentru că, nu știu, poate da, ca să nu fiți dezamăgite și să dați o asemenea sumă de bani, mai bine așteptați reducerile. Sfatul meu. Apoi, la pudre folosesc tot aceea, pe cea de la Huda Beauty, de aia n-am mai adus-o, aia în continuare preferata mea, tot aia o folosesc, n-am mai adus-o. Acum o să vă arăt două produse, da, cu ce trebuia de fapt să încep. Și o să vă arăt acum două produse despre care știți și am tot spus că eu nu le înțeleg scopul și rolul. Nu mă atrag, mi se pare doar că îți aglomerezi un pic rutina de make-up, ceea ce eu am și făcut, sincer să fiu, mai ales pe perioada verii. Însă m-am hotărât că pe perioada verii să folosesc și astfel de produse pentru că m-au ajutat foarte mult. O să încep cu primerul de la L'Oreal, care are 1% acid salicilic și LHA, nu știu ce e ăla. Uite, trebuia să mă interesez, dar nu... Zice că ajută la absorpția sebumului și are efect matifiant. Da, confirm treaba asta, e foarte bun. Ajută fondul de ten să reziste pe parcursul zilei. Nu mi-am simțit tenul încărcat, pentru că la asta m-am temut, că pun cremă cu SPF, vin după aceea și cu primerul. Parcă prea se acumulează produsele pe tenul meu, ceea ce nu agrez. Și mi-era să nu mi-apară coșuri, că de obicei așa se manifestă la mine prin apariția coșurilor și a uleiului în exces, normal.
Dar nu, n-am avut absolut nicio problemă cu el. Cred că este siliconat, bănuiesc eu. Și o să mă uit acum la ingrediente. Trebuia oare, cred că să mă uit atunci. O să mă uit eu și o să notez eu aici undeva, că n-are rost să stau acum să caut. Eu nu l-am simțit ca fiind siliconat, dar fiind un primer matifiant, eu așa bănuiesc. Într-adevăr, astea nici nu recomandați a fi folosite de zi cu zi. Eu l-am folosit de zi cu zi, n-am avut absolut nicio problemă. Și vă spun, eu care am un ten incredibil de gras și cu tendințe acneice, nu am avut nicio problemă cu el și nu pot să cred să vă spun, dar v-am zis, vara sper să nu-l scoată L'Oréal-ul, sper să nu-l scoată din producție, pentru că eu vara am de gând să folosesc de acum încolo primerul ăsta, pentru că într-adevăr am văzut rezultate cu el. Apoi ar fi un spray de fixare, la fel, despre care vă povesteam eu, că nu mi se pare că fac nimic. Și asta m-a ajutat foarte mult, foarte mult. Este de la Maybelline Lasting Fix. De câte ori mă duceam prin Demesul, prin alte magazine unde există stand cu Maybelline, m-am tot uitat la el, mă tot tenta și am zis, bă, nu-mi iau. Și asta fiind de vreo un an și ceva de când e pe piață. No, acum de vreo două luni, de când l-am luat, trei luni chiar, cred că sunt trei luni și mai bine de când l-am cumpărat și îl folosesc, sunt foarte mulțumită de el. Îmi place și că nu te scuipă în momentul în care îl aplici pe ten, cum fac cele de la Essence, de exemplu, care nici nu-mi plac și nici nu mi s-au părut foarte bune și mai și scuipau. Aveam senzația că mă dau cu o tonă de apă pe față. Nu, n-am avut probleme, distribuie uniform produsul, nu strică machiajul, nu lasă tenul lucios, pentru că na, am văzut că sunt multe spray-uri de tipul ăsta care cam lasă un aspect satinat. Mi se pare că un pic taie din puterea fondului de ten, dacă are un fond de ten cu acoperire foarte mare, taie un pic din el, nu-i mai lasă aspectul acela de mască. Da, e un produs de care eu sunt foarte mulțumită și dacă o să mai fie pe piață, să-l recumpăr. Cam astea două din zona asta, cum ar fi primer și spray de fixare, da, le-aș cumpăra. Nu înseamnă că devin o fană al produselor acestora, v-am spus că sunt praf de obosită, dar am descoperit două care chiar m-au făcut să-mi dau seama că totuși sunt și produse care își merită de tipul acesta. Merită bănuții și pentru vară, strict doar pentru vară, că în perioada rece clar nu se folosesc. Însă, într-adevăr, v-am zis că mi-am aglomerat un pic rutina de make-up și asta cam văd eu cam după cum plec eu de acasă când merg spre lucru. Da? Acum asta este vară, că după aia când vine toamna, v-am zis, vor intra la, dacă nu le termin, sper să le termin până atunci ca să nu le arunc după aceea la anul, că nu prea îmi place să arunc. Foarte rar mi se întâmplă când arunc un produs pe care nu l-am terminat. Eu vreau să termin produsul în sine. Am eu păsărica asta la cap. Neapărat vreau să o termin. Apoi, ca și bronzer, Catrice Melted Sun. De când l-am cumpărat, eu numai pe asta îl folosesc. E un bronzer cremos. Eu l-am în nuanța 020 Beach Babe. Sigur l-ați văzut vorbind de peste tot în online. Este, cred că, la ora actuală, unul din cele mai viralizate produse și pe bună dreptate, pentru 25 de lei cât costă, pe bune, face o treabă ca un produs high-end. Nu mă pot despărți pur și simplu de el. Am devenit și o fană a produselor cremoase, culmea, eu care am ten gras. Și nu, v-am zis, nu mă mai pot despărți de el. Îmi place cum arată pe tenul meu, îmi place că îmi dă acel aspect ușor bronzant, nu pătează, nu se duce după câteva ore, pentru că, na, mai ales fiind produs cremos, cred că v-am mai spus eu că nu aveam așteptări la produsele cremoase, de-aia m-am și ferit foarte mult de astfel de produse, pentru că am zis că astea clar dispar de pe ten, eu având un ten gras, nici pomeneală. Așa, uite, vreau să vă spun că zată de azi dimineață, machiajul mi de azi dimineață, nu l-am retușat, nu nimic, și arată intact. Arată foarte, foarte bine, fără să lucească, fără nimic. Da. N-am ce să-i reproșez. Și am uitat, uite, vedeți, da, fondul de ten de la, că în momentul de față folosesc fondul de ten de la Catrice, acela de a apărut HD Liquid ceva, Foundation, dar ăla va apărea într-un alt clip cu favorite. Am uitat ăsta să-l menționez, dar vi-l spun acum că îl folosesc de vreo o lună și ceva și sunt mega mulțumită de el. Am redescoperit de ce mi-a plăcut întotdeauna fondul acela de ten. Apoi, ca și blush,
V-am mai povestit despre noile blanșuri lansate de... Mi-ai tras ceva în ochi. Un praf. Vai, ce mă deranjează. Dacă o să clipesc un pic, am desi din cauza faptului că am în ochiul stâng o particulă, ceva, nu știu, de praf. Da, în fine. Noile lansări de la Essence în materie de blanșuri. Baby God Blush, eu l-am în nuanța 30 Dusty Rose. E absolut minunat, minunat. Îmi place incredibil de mult. Să vi-l arăt și cum arată. E murdărel pentru că e folosit. Ce pot să spun? E o nuanță așa, nu știu, un roz prăfuit spre bronz un pic. E, mi se pare foarte potrivit. Doamne, dar ce putu să-mi intre în halul ăsta? Da, în fine, sper să pot să vorbesc în continuare. Cred că l-am scos. Nu, în continuare, nu știu ce poate fi, poate o geană, poate ceva, ce știu eu. Arată foarte bine pe ten produsul, se aplică foarte ușor și v-am spus, e mult mai ușor decât să folosiți pe cel de la Rare Beauty, care v-am zis, îmi plac produsele alea, blush-urile alea foarte, foarte mult, dar se lucrează greu, trebuie avut foarte mare grijă. Cu asta și dacă scăpați o cantitate mare din burețel sau ce folosiți când aplicați restul produselor, puteți veni să estompați pentru că se estompează foarte bine. Pur și simplu nu mai pare așa de agresiv și nici pătat, nici cum. Oricum nu prea puteți să dați greș cu produsul ăsta pentru că e extrem de bine gândit. Nu știu, e suficient de pigmentat, e, nu știu, se îmbină foarte bine și cu nuanța pielii mele și cu tenul meu, deși după cum văd eu cred că e o nuanță care se cam potrivește multor tenuri. Bine, poate nu tenurilor albicioase, dar cred că în principiu se cam potrivește. Ca și creion de buze, îl am pe acesta de la Boysenberries, nuanța Gingerbread. E o nuanță de maron kiss, îl folosesc și în momentul de față. De fapt, hai să vă arăt combinația. În momentul de față, combinația asta o folosesc pe buze. Maybelline Lifter Gloss în nuanța 004 Silk. Cu asta sunt dată de azi dimineață, neretușat, nenimic. Adică, ba, l-am retușat odată, că am mâncat și am băut și a rămas. Adică s-a luat luciu, dar a rămas acolo frumos pigmentate buzele. Produsele astea sunt incredibil de bune, mai ales glossurile astea de la... Maybelline. Dacă ar fi să mă întrebați acum care sunt rujurile mele preferate la ora actuală, aș spune că Vinyl Ink de la Maybelline și ca și glossuri, cele de Lifter Gloss de la Maybelline. Absolut toate nuanțele îmi plac. Am o grămadă și la Vinyl Ink, mi-am mai cumpărat două nuanțe, că nu m-am putut abține, dar îmi plac foarte mult. Și în momentul de față, cam asta este și combinația pe care eu o folosesc. Îmi place foarte mult, e o nuanță, nu știu, potrivită pentru perioada în care ne aflăm, arată incredibil de bine, rezistă, nu mi se întinde, nu arăt ca un clov, ceea ce e de apreciat. Tot de la Maybelline din gama Lifter Gloss am folosit și Bubblegum, nuanța 24, care la fel e superbă, cu un creion roz pe care puteam să aduc să vi-l arăt, că și ăla îmi place foarte mult, dar îl lăsăm în fine. L-am folosit și ăsta, cred că mai am din luciul ăsta de buze undeva pe aici, după cum văd eu, și vreau să-l folosesc în continuare, deși momentan v-am zis, mă acces pe produse din astea mai new, nuanțe din astea de vară, bronzy, asta îmi place acum, asta folosesc. Și când vreau un aspect mai mat, nu foarte mat, folosesc rujul de la Lancome, pe care vi l-am mai arătat, în nuanța 410 Impertinence. El arată cam așa. Pe cameră pare un roz, dar nu e roz nude, e un maro cald. Nu știu de ce distorsionează chiar așa nuanța, dar vă spun sigur, e o nuanță de nude cald foarte frumoasă. Nu e nici prea închis, nici prea deschis și mi se pare că merge foarte bine, ar merge și mai bine cu tonul un pic mai bronzat. E foarte catifelat, îmi place cum se aplică, rezistă foarte bine pe buze. Și v-am zis, când nu am chef de ceva lucios, apelez la el. Și cam așa a fost în perioada asta, acum am chef de ceva lucios. Apoi, ca și, uite, asta puteam să vi-l arăt și la produsul pentru corp, pentru că produsul să-l folosesc și pe corp, de la MUP Shimmer Highlight Powder, e o nuanță de șampanie. Eu îl folosesc și ca iluminator, nu știu cât se mai vede acum, se vede cât de cât, arată foarte bine, foarte natural. La început, când îl aplicați, pare foarte puternic. Dar dacă îl blenduiți bine,
arată foarte, foarte natural, foarte bine, dă un aspect sănătos tenului și îmi place foarte mult. Și tot ăsta îl folosesc și pe corp, acum nu o să se vadă dată cu el pe piept, dar nu o să se vadă. Bănuiala mea va fi că se va arăta foarte bine când o voi fi un pic bronzată, dar îl folosesc și așa pentru că îmi place că e foarte subtil, mai ales pe pielea mea ca de stafie, e foarte subtil, dar e ceva acolo. E un produs care în final a ajuns să-mi placă, de aia l-am și băgat în favorite, pentru că îl folosesc deja de vreo 2 luni de când îl am. Și nu știam dacă îl bag la favorite sau nu, nu știam dacă îmi place sau nu, dar în final m-am hotărât că îmi place. Și mai am 2 produse la categoria make-up și gata. Tot de la MUP mi-am luat paleta asta de farduri cu ce fel de nuanțe credeți? Cu nude. Hai să fac cumva așa să nu să-mi apară oglinda. Nuanțele sunt absolut superbe, arată foarte bine pe pleoape. Doar că se lucrează un pic mai greu cu ea, în special cu nuanțele mate. Din punctul meu de vedere, asta nu este o paletă care să fie preferată de make-up artiști, pentru că e un pic mai dificil de lucrat cu ea, tocmai din cauza faptului că sunt mai profoase și nu, cel puțin nuanțele mate nu sunt foarte, foarte pigmentate. Totuși eu am băgat-o la favorite pentru că îmi place să o folosesc, îmi place să-mi fac machiaj cu ea, pentru ce vreau eu și ce reușesc să fac și să scot, e ce trebuie. În schimb, astea sunt foarte pigmentate, toate nuanțele mai shimmery, așa, metalice nu cred că sunt, doar așa mai sidefate. Toate arată foarte, foarte bine și eu le folosesc sincer, să fiu astea sidefate cu degetul. Cu pensula nu-mi place cum se aplică, mi se pare că ia foarte mult din fard, îl devine foarte fad și atunci eu prefer cu degetele să-l folosesc. Din punctul meu de vedere, mie îmi place paleta. Oricum am prins-o și la reducere, de la 210, cred că am dat în jur de 105 lei pe ea, dacă a fost 50% redusă. Îmi place, eu sunt foarte mulțumită de ea, de-aia și intrat în favorite, mai ales că are toate nuanțele astea de nude. Eu sunt nebunită după nuanțe de nude, mie la nuanța ochilor mei astea îmi stau cel mai bine. Nu sunt adepta smokey eyes, foarte rar când îmi fac un astfel de machiaj și nu mi-l fac eu, că de obicei mie ăla nu-mi iasă, că mi-iasă ca și când aș fi mizeră la ochi. Și v-am zis, da, ăla chiar nu-i stilul meu de machiaj. Însă ăsta este. Și mai am o palețică care, din punct de vedere calitativ, și am făcut o mică cacofonie, puteam să pun o virgulă, e mai bună decât cea de la MUP, și anume Catrice The Pure Nude. Mai am 2 palete de la ea pentru că îmi place foarte, foarte mult. Sunt foarte bune paletele astea, îmi plac incredibil de mult, iar paleta asta este momentan preferata mea. Are și nuanțe mate și nuanțe sidefate. Le-am folosit pe toate, arată foarte bine pe pleoape și o să vă arăt că sunt foarte, foarte pigmentate. Stai așa. Par un pic prăfoase, dar nu ceva exagerat. Acum nu știu cât o să se vadă pe cameră, dar sunt pigmentate. Să iau și din ăsta așa. Deci nuanțele sunt absolut superbe. Și da, îmi place un pic mai mult decât cea de la MUP, pentru că se blenduiesc mai ușor, se aplică mai ușor și am văzut că și rezistă ceva mai bine. Și astea rezistă de la MUP bine, însă în funcție de ceea ce folosesc. Dacă folosesc baza de la Douglas, nu fac față foarte bine. Dar dacă folosesc creionul alb de la Jumbo, de la NYX, în nuanța, nu știu, Milk, acel creion clasic, toată lumea îl știe, rezistă foarte, foarte bine, până și dacă pun numai fond de ten. Deci am văzut că așa funcționează. Dar și paleta asta este foarte, foarte bună și astea două le folosesc în exces în perioada asta. Și am terminat cu make-up-ul. Acum vreau să vă arăt câteva parfumuri pe care le-am folosit în vara aceasta și mă uitam că nu știam ce am făcut, nu știam ce am făcut și cu o carte, pentru că am vrut să vă arăt că am citit și am... Da, era aici, nu găseam, dar era chiar sub nasul meu. Cele mai folosite parfumuri, doar o să vi le arăt pentru că le-ați mai văzut, nu le menționez. Nu o să insist pe ele pentru că iară iasă un clip lung, deja am 34 de minute, deci știam că o să iasă un clip lung. Carolina Herrera Blush, care îmi place foarte mult, miroase a bujor, persistă foarte bine, e un parfum
foarte feminin, foarte elegant. Gherlan, mandarin, basilic, despre care v-am spus că nu are cum să nu apară în favorite. Doamne, ce bine poate să miroase. Apropo, eu fac baie în el. Ăsta se va găta foarte repede pentru că eu fac baie în el. Și am și primit o grămadă de complimente la parfumul ăsta. O să fac iar un clip cu parfumuri complimentate, dar cred că undeva ori la sfârșitul anului, ori la început, la începutul anului. De obicei fac la începutul anului pentru că asociez complimentele astea cu parfumurile pe care le-am purtat în anul respectiv și care tocmai a trecut. Apoi am folosit Poses Rose de la Fragrance World, care v-am spus că pentru mine miroase a dulceață de cireșe. Foarte fain parfumul, foarte rezistent, persistă foarte bine și ăsta a fost și ăsta am fost întrebată ce port și toată lumea mă întreabă de unde mi-l iau. Și altă minunăție de la Emir, Vibrant Orange and Neroli. Da, care miroase a portocală, a suc de portocală, a mandarină, a tot ce vreți, a citrice, miroase incredibil de bine. Persistă și asta foarte bine, la fel fac baie în el, n-am ce să-i reproșez. Astea au fost parfumurile pe care după care am tot întins mâna în perioada asta. Bine, acum mai am altul pe care o să vreau să vi-l prezint cât de curând, probabil în alt clip cu favorite, dar mai durează până atunci. La cărți am avut două. Una nouă am aici lângă mine pentru că am împrumutat-o și cu aia vreau să și încep pentru că i-am dat 5 steluțe pe Goodreads. Mr. Mercedes de la Stephen King. De multă vreme nu mi-a mai plăcut așa mult un thriller, un thriller polițist. Incredibil cât a putut să-mi placă, n-am putut să o las din mână. Deci vă spun sincer, adormeam la un moment dat că mă lua somnul, dar nu puteam să o las din mână. În final o lăsam din mână că n-avea sens pentru că adormeam, ajungeam de adormeam cu ea în mână. Mi-a plăcut foarte mult acțiunea, modul cum e scrisă, cum te ține în suspans. Omul ăsta știe exact cum să te aducă la limita răbdării, că uneori nu mai aveam răbdare, că vreau să văd când ajunge, când nu știu ce, că acțiunea e destul de amplă în carte. Mi-a plăcut super, super mult, foarte mult. Autorul ăsta ajunge să fie autorii mei, de fapt se află deja printre autorii mei preferați, dar eu vroiam să-l compar cu John Saul. V-am spus că acela iar e un autor care mie îmi place foarte mult și singura diferență este că John Saul e o idee un pic mai sobru decât Stephen King, dar amândoi îmi plac extraordinar de mult. Deci dacă ar fi să mă întrebați autorii momentan, ăștia doi, John Saul, Stephen King, Dostoevski și cam atât, cred că în momentul de față, ca și autori. Îmi plăceau la un moment dat și de la Colin Forbes, dar n-am mai văzut cărți. Citeam într-o perioadă, am avut foarte multe cărți de la el, tot așa thrillere. Dar să ved ce o să mai descoper eu pe parcurs. Apoi, a doua carte care mi s-a părut și foarte grea, mi-aduc aminte că am mai citit-o atunci când am primit-o în urmă cu iacă 13 ani, când am terminat clasa a 12-a, Lev Tolstoi, Învierea. Mi-a plăcut foarte mult cartea, doar că e foarte grea. Deci Tolstoi scrie foarte greu, v-am spus, am citit și Război și Pace, una din cele mai frumoase scrieri pe care eu le-am citit, dar mi-a luat un an. Am avut, cred că, 4 volume, pentru că am prins volumele acelea vechi, de la bunica mea din bibliotecă. Adică erau niște cărți care aveau, cred că, pe puțin 50 de ani. Și le-am citit, dar mi-a luat un an. Dar mi-a plăcut incredibil de mult și cartea aceea. No, la fel este și cu Învierea. Îmi place foarte mult. Singura carte care mi s-a părut ușor de citit de la Lev Tolstoi a fost Ana Karenina, care la fel mi-a plăcut foarte mult. Am citit-o de 2 ori, mă tentează să o recitesc, pentru că mi-a plăcut, am văzut și filmul, de tot așa de vreo 2 ori. Filmul l-am văzut cu în rolurile principale, rolul principal era cu Keira Knightley. Și cred că mai erau ceva actori cunoscuți, dar acum nu-mi vine în minte. Foarte frumoasă și cartea, în fine, dar nu despre asta vreau, uite ce mă lungesc. Mi-a plăcut mult cartea, este vorba despre o femeie care ajunge să fie acuzată de omor oarecum, adică de
tâlhărie, de fapt, și care, un fel de jaf armat, dacă vreți, pentru că se lasă cu o ucidere a unei persoane. Ea fiind nevinovată, personajele principale este Maslova, ea acuzata, și Nehliudov, cel care, nu știu cum să mă exprim, era îndrăgostit de ea și până la finalul cărții oricum a fost îndrăgostit de ea, dar nu întotdeauna lucrurile merg cam unde vor să se îndrepte. Bine, ideea de bază era că omul ăsta a încercat să facă tot posibilul să îndrepte grozăvia, ca să zic așa, că n-aș vrea să zic nedreptatea pentru că sună oarecum dubios. Ce s-a abătut asupra personajului principal, niște descrieri foarte ample și din închisoare, dar în special în cartea asta am văzut că Tolstoi pune accent pe stările sufletești a personajelor. Are o descriere pentru fiecare personaj în parte, însă vă dați seama că accentul este pus pe Nehliudov și pe Maslova. Mi-a plăcut incredibil de mult, știu că am citit-o și atunci și cred că n-am înțeles-o, na, fiind de atunci copiliță abia ieșită de pe băncile liceului, mi s-a părut grea, dar mi-a plăcut și mi-a plăcut și acum foarte, foarte mult. Am vrut să o recitesc pentru că nu mai mi-aduceam aminte acțiunea. Singurul lucru care mi-am duceam aminte, știu că era legat de închisoare și de o prizonieră, cam aia, dar nu mai asociam exact despre ce este vorba. Și mă bucur că am recitit-o pentru că mi-a plăcut incredibil de mult. Și la asta i-am dat 5 stele pe Goodreads. E un favorit, dacă o să vă menționez câteva, cred că o să fie cele cărora o să le dau 5 stele în principal. Și cele oricare nu o să-mi placă, la fel, o să le menționez în altceva, în alt clip. Momentan n-am nimerit cărți care chiar să nu-mi placă. Apoi, ca și filme, 3 filme am văzut, unul despre care v-am și povestit, Cetățeanul X, un film din 95 cu Donald Sutherland, așa că mi-e teamă să nu-i pocesc numele, și cu Ion Caramitru ca și personaje principale, actori în film, că Ion Caramitru nu a avut rol principal. Mi-a plăcut foarte mult, v-am spus, acum vreo 2 clipuri, cred că m-am povestit despre el. Cu acțiune în Uniunea Sovietică, în perioada aceea, când erau în Rusia, Uniunea Sovietică, propriu-zisă. Mi-a plăcut mult filmul, mai ales pentru cum au fost descrise situația. În continuare s-a accentuat un pic în film animozitatea asta dintre ruși și americani, pentru că ei... Unul din personajul principal, nu Donald Sutherland, ci colegul său, cum ar veni, nu mai știu cum îi cheamă după personaje, chiar nu mai țin minte, detectivul care s-a ocupat cu cazul de crime, pentru că e vorba despre câteva crime în serie, voia să ia legătura cu FBI-ul, CIA-ul din America, pentru că ei aveau o bază de date mult mai dezvoltată, aveau și dispozitive mult peste ce foloseau sovieticii la momentul respectiv, însă nu erau de acord, adică șefii mai mari sub nicio formă, și de aici era m-a referit la animozitate. Filmul este foarte bun, mi-a plăcut incredibil de mult, îl recomand să-l vedeți, are și oricum avea și notă mare pe IMDb, nu știu dacă n-avea vreo 7,5 sau 8, undeva acolo cred că, sau 7,6 cred că, undeva acolo, oricum o notă foarte mare, un film extraordinar. Apoi, alt film pe care l-am văzut, Doamna Harris cucerește Parisul, e un film din 2022 care mi-a plăcut incredibil de mult și este vorba despre o doamnă rămasă văduvă care se îndrăgostește de o rochie creație a lui Christian Dior și pleacă în căutarea rochiei perfecte la Paris. Și de aici, mă rog, ajunge în atelierul lui Christian Dior. Și, mă rog, nu vreau să dau spoilere, și de acolo pornește o serie de aventuri și ambiția asta e de a-și cumpăra o rochie, visul ăsta e, că ăsta a fost până la urmă visul ei, să dea 500 de lire pe o rochie semnată de Christian Dior. Mi-a plăcut foarte mult, mi-a plăcut și personajul care l-a interpretat pe Christian Dior, de fapt toate personajele mi-au plăcut, și cel care era contabil în film a jucat și în Emily in Paris, este acel francez care este îndrăgostit de Emily, nu știu cum îl cheamă, avea brutărie, în fine, sigur știți despre cine vorba, dacă ați văzut Emily in Paris, știți despre cine vorbesc, nu-i știu numele, eventual poate o să-i caut o poză să-l pun aici, numai să nu uit. Și ultimul film pe care l-am văzut, tot un film așa, cred că din 2000,
Sărutul care ucide, cu, bineînțeles, Morgan Freeman, unul dintre actorii mei preferați. Doamne, orice film am văzut cu omul ăsta mi-a plăcut foarte mult. Am câțiva actori preferați și pe care îi iubesc și pe care chiar îmi place să văd filme cu ei. Filmul ăsta iar a fost incredibil de fain. Tot așa, vorba de un criminal psihopat care răpea femei, doar că n-am înțeles, a fost o idee că la un moment dat pe câteva le-a omorât, dar nu pe toate, deși cred că în final n-au apucat. Răpea femei, ideea efect, pur și simplu a filmului că răpea femei. Filmul mi-a plăcut foarte mult la fel, o să mă opresc aici, nu vreau să vă dau detalii mai, să intru în spoilere, în cazul în care nu l-ați văzut, dar vi-l recomand pentru că nu vă plictisiți, un film foarte bun. Și ca actriță în rol principal, Ashley Judd. Foarte frumoasă actrița, doamne, ce frumoasă putea fi femeia aia. Și am mai văzut-o jucând cu Morgan Freeman, dar nu mai știu, cred că la Crimă la nivel înalt sau cam așa ceva. Știu sigur că am mai văzut-o într-un film cu el, la fel mi-a plăcut incredibil de mult actrița. Și am mai văzut filme cu ea, o actriță foarte bună care, din punctul meu de vedere, și-a interpretat foarte bine rolurile, cel puțin în filmele pe care le-am văzut cu ea. Și cam acestea au fost la categoria asta de filme. Mă uitam, am vrut să vă menționez și niște ochelari de soare și o să mă ridic să vi arăt pentru că am uitat să adun lângă mine. I-am mai arătat, cred că într-un clip cu Hall sau nu mai știu cu ce. Primii sunt aceștia de la Mango, pe care, da, am ajuns de am curățat. Într-un final, mie îmi plac foarte mult pentru că sunt așa mai retro. Mi se pare și că mi se și potrivesc. Da, o să-i dau jos pentru că nu văd absolut nimic cu ei. Sunt foarte comozi, foarte lejeri și ce mi-au plăcut foarte mult la ei, că deși fiind plastic, nu transpir în zona asta. Deci dacă ați v-ați luat un special de la Reserved sau ochelari din ăștia foarte ieftini, până în 50 de lei, în funcție din materialul din care sunt confecționați, eu aici aveam o problemă foarte mare pentru că transpiram și mi se ducea tot machiajul, arătam groaznic și îmi rămâneau și dungulițe. Și a doua pereche este luată de la Stradivarius, tot așa v-am povestit despre ei, că sunt model, după modelul Celine, ochelari foarte scumpi. Eu am dat 44 de lei pe ei de la Stradivarius și la fel, tot așa, îmi plac foarte mult, mi se pare că mi se potrivesc, nu o să-i țin foarte mult pe față, tocmai pentru că mi se întunecă absolut totul și pe aia nu mai văd care cum pe unde camera. Ăștia îmi plac foarte mult în momentul de față, numai pe ei folosesc și cam asta cred că a fost ce am vrut să vă arăt. Și am vrut să vă arăt și o rochiță, o să pun o poză cu ce am purtat-o pentru că este la spălat. N-are rost să vă aduc, să o scot din rufărie, pentru că am purtat-o și la spălat. Dar e o rochiță de care eu m-am îndrăgostit. Când m-am văzut-o am și pus comandă. De la Tessa este. E o nuanță de verde crud superbă. Deci e superbă, sunt obsedată de ea. Dacă nu scăldurile astea foarte mari afară, o pot purta. Dar dacă sunt 33-34 de grade, totuși prea mult, pentru că are un material ușor grosuț. Nu știu să vă spun exact din ce îi. Nu cred că este. Are un pic de bumbăcel în ea pentru că am simțit-o la mână și mai are ceva, dar nu știu ce. E ușor. Merge pentru temperaturi 26 de grade acolo, e perfect. Dar dacă temperaturile astea foarte ridicate sau când e caniculă, nu o prea pot purta și atunci n-am purtat-o acum pe căldurile astea. Da, nu prea stă bluzița pe mine, că dacă mă mișc așa, nu stă ea. Da, și cam asta am vrut să vă povestesc, să vă zic de favoritele ultimelor două luni și am făcut un clip de 48 de minute iarăși, măcar nu a mai ieșit un clip de o oră și ceva. V-am zis, nu sunt adepta unor astfel de clipuri, însă am zis că e cazul să vă mai arăt favoritele din ultima perioadă pentru că am strâns ceva. Și v-am mai spus că sunt câteva pe care le-ați mai văzut la mine și dacă le-am băgat din nou în favorite, înseamnă că într-adevăr sunt ce trebuie. Nu că celelalte n-ar fi fost ce trebuie, dar în momentul de față, asta e ce folosesc de atâta timp, nu m-am mai îndreptat spre altceva. Și o să închei aici clipul pentru că deja am filmat și am dat din gură foarte, foarte mult. Eu vă mulțumesc pentru vizionare și ne vedem data viitoare cu un alt clip. Pa, pa!